În 2010, senatorul Cătălin Voicu, judecătorul Florin Costiniu și oamenii de afaceri Marius Locic și Costel Cășuneanu erau trimiși în judecată de procurorii DNA pentru trafic de influență, complicitate la trafic, cumpărare de influență și fals în înscrisuri. Acuzația de bază a fost cumpărare de influență, dar pentru faptul că a făcut un contract de asistență juridică cu domnul Voicu, i s-a mai imputat și un fals în înscrisuri privind acest aspect, iar pentru faptul că a făcut aceste plăți vizând contractul prin acte contabile, i s-a imputat și un fals intelectual la legea contabilității. Atunci, Marius Locic făcea cunoștință pentru prima dată cu închisoarea, fiind arestat preventiv, cei drept numai pentru 4 zile. I-ați dat banii? Banii au intrat. Este normal, dacă o secundă, deci... Da, teoretic, domnul Voicu la dispoziția mea și l-aștept să presteze serviciile de care a fost plătit. Și a tot așteptat. În timpul procesului, Locic a încercat să-și pună la adăpost ce mai rămăsese din avere. A cerut insolvența firmei pentru care făcuse cele 2 împrumuturi majore. Ulterior, în 2011, Tribunalul București dispune intrarea societății în faliment, iar bunurile firmei sunt scoase la licitație pentru a fi valorificate. La 1 iunie 2012, verdictul primei instanțe cade ca un buzdugan peste capul lui Marius Locic. 4 ani de închisoare cu executare. Ca și cum nu era de ajuns, la sfârșitul anului, omul de afaceri este reținut în așa numitul dosar al fraudelor bancare în valoare de peste 85 de milioane de euro. Însă, de data asta, scapă de arestul preventiv. Vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu că este aproape de mine și a reușit să ofere înțelepciunea necesară judecătorilor. În timpul judecării propunerii de arestare, însă, procurorii au încercat să facă legături între cele 2 dosare pe care le avea Locic. Din contul societății Agrocereal a fost transferată suma de 25.000 de euro în contul lui Locic Imobiliare, bani ce ulterior au fost dovediți că au ajuns în posesia senatorului Cătălin Voicu pentru a fi folosiți ca mită la magistrații de la Înalta Curte de Casație și Justiție. Acolo este o trecere în revistă a unor fapte presupus făcute de către clientul meu pentru a impresiona instanța. Cum necum, însă, 4 luni mai târziu n-a mai putut evita închisoarea. Verdictul la recursul dosarului în care a fost judecat alături de Cătălin Voicu n-a schimbat sentința din prima instanță, așa că Marius Locic a fost condamnat definitiv la 4 ani de închisoare cu executare. Aveți în fața dumneavoastră o persoană care este condamnată pe nedrept. Nu am cuvinte, credeți-mă, sunt pur și simplu șocat. Nu, dragule, abuz, sună mai bine. Abuz sună extraordinar. Un om care a avut trusturi de presă, a avut, aș putea spune, nenumărate imobile de valori extraordinar de mari, a ajuns, poate, la un moment dat să nu aibă un leu în buzunar cash. În închisoare, Marius Locic nu și-a uitat vechii prieteni, ba mai mult, pe unii dintre ei chiar i-a reîntâlnit. Filmulețul în care Locic îl masează pe Becali pe o bancă din curtea Jilavei încă stârnește multe zâmbete. Vorba aceea, prietenul la nevoie se cunoaște. Din spatele